găsit tuturor! În fiecare zi trebuie să interacționăm cu o cantitate mare de energie al cuiva, iar această energie nu este întotdeauna pozitivă. Și dacă în unele momente simți un val de forță, atunci, după altele, simți un declin. Nu putem vedea acest lucru cu ochii noștri, dar la nivel energetic această murdărie se simte foarte mult. Vestea bună e că poți scăpa de ea. Apa și sarea sunt foarte bune ajutoare în această chestiune. De exemplu, fă o baie de sare pentru a elimina ghinionul și energia negativă. În unele culturi, sarea a fost numită lacrimile lui Dumnezeu și din motive întemeiate, deoarece este una dintre cele mai pure substanțe de pe planetă. La nivel spiritual, negativitatea nu se poate lipi de sare, făcând-o ideal pentru curățarea ta, a casei și a mediului. Cu toții ne confruntăm din când în când cu momente dificile. Atunci când emoțiile negative și emoțiile rele încep să te înconjoare, aceste băi spirituale pentru îndepărtarea energiilor rele au rezistat timpului și sunt la fel de utile și eficiente astăzi ca acum câteva secole în urmă. Uneori trebuie să începem de la zero, să ne curățăm corpul și mintea, poate după o zi proastă, o experiență negativă la locul de muncă sau doar o înfrângere care nu pare să se termine. O baie de eliminare a energiei negative cu sare poate fi exact ceea ce ai nevoie pentru a realinia energiile și pentru a-ți permite să mergi mai departe. Pentru început, poți face un duș, îți poți spăla părul și poți curăța cada înainte de a o umple. Umple apoi toată cada sau cea mai mare parte a ei cu apă, astfel încât să fii complet scufundat și adaugă 3 pumni de sare de mare. În timp ce te relaxezi în baie, vizualizează-ți toate problemele și preocupările actuale și apoi scufundă-te sub apă de 3 ori. În timp ce cada este drenată, așează-te în apă și imaginează-ți modul în care problemele tale se duc odată cu apa. Strângeți părul și lasă aerul să te usuce fără să îți freci pielea, astfel încât sarea să formeze un strat protector pe corp. Poți repeta această baie pentru a elimina energiile negative săptămânal, adică la fiecare 7 zile până când dispare greutatea energiilor rele. Dacă întâlnești un număr mare de oameni la serviciu sau activitatea ta cauzează supraîncărcare de informații, dacă dormi prost noaptea sau nu poți dormi mult timp, sarea te va ajuta. Pune sare într-un material natural, o pungă de pânză sau un vas de ceramică și așează-l la capul patului. Vei vedea că acest lucru funcționează, deoarece sarea se va înnegri după un timp, apoi trebuie înlocuită cu alta nouă, iar cea veche trebuie să o spele apa și să nu o mâncați niciodată. De asemenea, poate fi util să pui sarea pe saltea, îndepărtează toate învelitoarele, presară sarea de mare pe saltea și apoi pregătește din nou patul. În tradiția irlandeză, eliminarea energiilor negative se face prin aruncarea unei mâini de sare sub pat. În loc de sare, puteți pune și o ulcică cu apă în capul patului. Dimineața, asigurați-vă că vărsați apa pur și simplu și nu o beți și nu udați florile cu ea. Un alt mod de curățare cu apă este prin facerea unui duș. În timp ce faceți un duș, imaginați-vă cum apa spală toată energia negativă de la voi și se duce odată cu ea. În mod ideal, această procedură de curățare ar trebui făcută în timp ce stai sub duș de la cap până la picioare. Temperatura apei poate fi absolut oricare. Principalul lucru este că ar trebui să fie confortabilă pentru tine și să îți provoace o senzație de relaxare.
De asemenea, dacă ești creștin, poate fi foarte util să îți păstrezi Biblia deschisă la Psalmul 23. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsa de nimic. Și să fie mereu lângă patul tău. Citește psalmul cu voce tare în fiecare dimineață când te trezești și în fiecare seară înainte de culcare. Gândirea negativistă creează modele energetice mult mai puternice și rămân mai mult decât gândirea pozitivă. Frica și stresul durează mai mult decât dragostea, pacea și fericirea. Lumina soarelui este un flux de energie pozitivă care distruge orice energie negativă. O parte din energie este stocată și în obiecte fizice, deci este necesar să ne curățăm spațiul de locuit din când în când, înainte de a putea începe să ne umplem casele cu energie pozitivă. Trebuie să îndepărtăm energia negativă acumulată. Curățarea energetică a apartamentului ar trebui să fie un ritual plăcut și regulat. Curățarea energetică a spațiului este de asemenea foarte importantă atunci când vă mutați. Dacă nu sunteți primii locuitori ai apartamentului sau a casei voastre, în locuință există resturi de energie ale proprietarului anterior, așa că atunci când ne mutăm, preluăm și amprenta sa energetică, informații despre toate evenimentele care au avut loc în acel spațiu. Ați observat vreodată că deodată începeți să vă simțiți ciudat, bolnav, neliniștit sau epuizat când vă aflați într-un anumit loc sau în compania unor oameni? Da, totul este făcut din energie, deci este destul de înțeles că putem simți și percepe energie. Corpurile noastre radiază în mod constant o aură energetică care se extinde de la corpul nostru la mediu. Absoarbem energia radiată de oamenii din jurul nostru în același mod. Schimbăm aceste energii ca informații și ne ajută să ne conectăm cu Universul. Dar dacă o credem, orice gând, acțiune sau intenție care evocă emoții negative, precum furie, gelozie, durere, invidie, poate fi considerat o sursă de energie negativă. Și ceea ce evocă reacții pozitive, cum ar fi iubirea, fericirea, bucuria și mulțumirea, poate fi considerat energie pozitivă. Unii oameni, fără să o știe, au energie negativă, iar atunci când comunică cu ei, cei din jur nu experimentează cele mai plăcute senzații. Așadar, printre semnele zodiacului există reprezentanți cu energie negativă pronunțată. Nu se manifestă întotdeauna, dar este periculos să fii sub o astfel de influență. Există oameni care inspiră și de asemenea sunt cei care ne iau vitalitatea și se hrănesc cel mai adesea cu energia noastră. Scorpionul este cel mai puternic vampir energetic din zodiac. O uriașă putere psihică este ascunsă în interiorul său. Scorpionul o deține perfect și nu o folosește întotdeauna în scopuri pașnice. El recunoaște toate punctele slabe ale victimei și o poate transforma într-o marionetă. Provoacă oamenii la emoții, provoacă conflicte violente cu țipete și amenințări reciproce. În același timp, scorpionii nu își recunosc niciodată vina și vor ieși uscați din apă. Manipularea abilă este o calitate înnăscută. Chiar și oamenii apropiați se găsesc, fără să vrea, printre victimele scorpionului. Scorpionii sunt inerenți răzbunători, motiv pentru care sunt adesea agresivi și cu temperament rapid. Mânia scorpionului este capabilă să distrugă câmpul energetic al unei persoane, provocând suferință nu numai emoțională, ci și fizică. După o ceartă violentă cu scorpionul, mulți oameni experimentează o scurgere de vitalitate, dureri de cap și apatie. Fecioarele
sunt cunoscute pe scară largă pentru perfecționismul lor. Rareori sunt nepoliticoși sau atacă, dar cu o dispoziție proastă pot începe să critique pe alții sau pe ei înșiși. Fecioarele suferă de crize de melancolie nerezonabilă. Pentru a scăpa de ele, se pot agăța de oameni, pot da vina pe fleacuri, pot critica și pot încerca să subjuge pe cineva. Declarațiile fără tact și uneori crude ale fecioarelor pot provoca conflicte sau chiar pot duce interlocutorul la o criză nervoasă. Energia fecioarei îi afectează nu numai pe colegi, ci și pe cei dragi. Suferind de propria imperfecțiune, semnul pământului caută defecte la alții, devenind toxic și greu. Nefiind în măsură să privească lucrurile dintr-un punct de vedere pozitiv, fecioarele cad adesea în melancolie, din care cu greu pot ieși. Cicăleala fecioarei poate fi dureroasă, deoarece în timpul unui monolog furios îl stoarce pe interlocutor de putere. În plus, fecioarele tind să vadă cele mai multe lucruri într-o lumină negativă și să nu aibă încredere în aproape nimeni. Din cauza acestei viziuni asupra lumii, fecioarele devin adesea vampiri energetici. Plânsul principal al cercului zodiacal este racul. Căzând într-o stare capricioasă și iritabilă, el nu se poate controla. Prin urmare, începe să mormăie, să se plângă și să dea vina pe toți cei din jur pentru eșecurile sale. La vârful stării negative, racul creează în jurul său o aură sumbră de descurajare, disconfort și frică de panică. Oamenii vor să se scuture imediat de această obsesie. Schimbările constante de dispoziție, de la încântare la depresie, îi apasă și îi epuizează pe ceilalți, forțându-i să se distanțeze de acea persoană. Racii cred adesea că lumea este crudă și nedreaptă, ceea ce înseamnă că trebuie să o trateze cu aceeași răutate și neîncredere. Energia negativă a racilor este ca o ceață, învăluind imperceptibil o altă victimă care a cedat emoțiilor și a decis să simpatizeze. Este important ca reprezentanții acestui semn să arunce emoții negative asupra celorlalți pentru a-și împărtăși suferința, motiv pentru care deseori se numesc oameni toxici. Capricorni sunt de asemenea considerați a fi oameni cu energie negativă. Caracterul lor puternic îi face să fie prea încrezători în sine, rigizi, egoiști, materialiști și închiși emoțional. Capricornii sunt încăpățânați și rare ori acordă atenție nevoilor altora, căutând să obțină beneficii personale. Capricornii își permit adesea o atitudine respingătoare față de oponenți. Capricornii nu sunt obișnuiți cu încrederea în străini, așa că sunt suspicioși de orice fel de sfaturi. Sunt suspicioși și încăpățânați, de multe ori reduc orice dialog la negativ, făcând nervos interlocutorul. Energia negativă a capricornilor devine adesea cauza multor dezacorduri și complică relațiile atât cu rudele, cât și cu partenerii de afaceri și prietenii. Puteți câștiga încredere și puțin afecțiune, supunându-vă complet voinței lor. Pentru a hrăni energia altcuiva, capricornii intră în tăcere și așteaptă până când oamenii încep să se îngrijoreze și să caute motivul în sine. Gemenii par a fi foarte drăguți, dar acest semn are o natură duală. Politicoși și generoși pot deveni instantaneu opusul lor. Gemenii activi nu stau liniștiți, iar această caracteristică cu greu poate fi numită rea. Cu toate acestea, în căutarea de noi idei și hobby-uri, reprezentanții acestei zodii sunt capabili să jignească mediul înconjurător cu atitudinea lor disprețuitoare. Este foarte dificil să-i mulțumești pe gemeni, astfel încât comunicarea cu ei se încheie adesea cu ostilitate reciprocă și cu o ieșire de forță din partea adversarilor.
Gemenii devin rapid apropiați de oameni, vorbind puțin despre ei înșiși. După ce au stabilit o conexiune puternică, ei încep să pompeze activ energia, înflorind și arătând bine în fața ochilor noștri. Le place comunicarea și bârfele, le este dor și se ofilesc fără să vorbească. Ei pot începe o luptă într-un magazin sau în transportul public. Lipsa de tact a gemenilor uneori nu cunoaște limite, ceea ce face ca comunicarea cu ei să fie extrem de neplăcută și într-un acces de furie sunt capabili să înșele o persoană. Peștii sunt foarte sensibili, ca toate semnele de apă ale zodiacului, și vampiri energetici sunt destui printre ei. Manipulează cu pricepere oamenii, jucând rolul unei victime, simțindu-se milă de sine. Reprezentanții semnului încearcă să scape de emoțiile apăsătoare, așa că le mută către alte persoane. Se pot închide și suferi, angajându-se în deprecierea de sine, dar obosiți de toxicitatea lor, merg în căutarea celor care îl vor asculta. Ca urmare a unei astfel de interacțiuni, orice persoană se va simți rău, deoarece plângerile altor persoane sunt asemănătoare cu otrăvirea. Peștii sunt conștienți de acest algoritm negativ și pot scăpa de el solicitând ajutorul unui specialist. Psihologul și psihanalistul ascultă fără a fi implicat emoțional în experiența pacientului. Fiind deprimat, berbecul este capabil să atace, să fie nepoliticos și să-i umilească pe ceilalți. Cel mai adesea sunt loviți următorii: oameni apropiați, prieteni, colegi și subordonați și personalul de serviciu. Berbecul se enervează chiar și din lucrurile mărunte, iar criza globală îi transformă în adevărați tirani. Semnul focului este capabil să calce și să distrugă stima de sine a unei persoane mai slabe. Saturat de energia puternică a conflictului, el va merge mai departe și își va atinge obiectivele. Într-o stare de spirit fericită, berbecii sunt suflete incredibile, generoase și mărinimoase, lideri în companie și cei mai buni prieteni, dar în furie, adevărați vampiri. Lei fantastic de aroganți pot să enerveze chiar și pe cei mai echilibrați oameni. Este dificil nu doar să te ceri cu ei, ci și să negociezi. Un semn de foc convins în corectitudinea sa nu va permite nimănui să intercepteze palma. Neavând ce vrea, cade în furie, devine agresiv și imprevizibil. Este mai bine ca persoana obraznică care l-a jignit pe leu să fugă înainte să plouă cu tunete și fulgere pe capul lui. Când un leu este supărat, chiar și aerul din jurul său scânteie și se încălzește. Senzația de presiune în piept, creșterea tensiunii arteriale sunt consecințele conflictului cu leul. Același semn, după ce a câștigat lupta, se va preface că nu s-a întâmplat nimic teribil. Săgetătorii sunt optimiști incredibili, oameni amuzanți și sufletul oricărei companii. Când avem de-a face cu ei, totul arată perfect, până când săgetătorul se enervează brusc dintr-un motiv oarecare. Rezultatul unei izbucniri emoționale puternice va fi critica dură și iluminarea directă. Ei pot face orice înțelept să se simtă inferior și copilăresc de slab. Oamenii neexperimentați cad în capcane mentale plasate cu pricepere de săgetător. Cauza vampirismului energetic al reprezentanților semnului focului este propria lor plictiseală, depresie sau lipsa de energie. Pentru a rezista săgetătorului, nu trebuie să lupți cu el, ci să îi redirecționezi atenția către un eveniment interesant, o ocupație sau o altă persoană.
Orice persoană poate fi un vampir energetic și nu neapărat va aparține unuia dintre semnele zodiacale enumerate. Nu este dificil să recunoaștem astfel de persoane. Atunci când comunicăm cu ei, interlocutorii au adesea dureri de cap, oboseală și epuizare, ceea ce indică o ieșire de energie vitală. Toată lumea se poate proteja de persoanele cu energie negativă. Pentru aceasta, este important să consolidați în mod constant biocâmpul, precum și să mențineți tonul corpului. Curățenia energetică este la fel de importantă ca și curățenia fizică. Pentru a fi curat energetic, ar trebui să fii igienic în gândurile și emoțiile tale. În plus, merită să ai grijă de puritatea energiei. Intră într-o stare de relaxare. Imaginează-ți că ești în natură, într-un loc frumos și sigur. Ești singur acolo. Experimentează natura. Simte pământul sub picioare, razele soarelui de pe față, parfumul florilor. Ascultă cântatul păsărilor sau sunetul copacilor. Vezi totul de aproape. Poți atinge scoarța copacilor, poți mânca fructe delicioase. Stai acolo o vreme. La un moment dat auzi sunetul căderii apei. Există o cascadă undeva în apropiere. Caut-o cu ochii și apropie-te de ea. Treci sub cascadele de apă. Este o apă uimitoare. Îți pătrunde biocâmpul, aura și întregul corp. Te curăță, îndepărtează energia bolnavă, oboseala și stresul. Experimentează aprofundarea curățării pentru o vreme, atât cât ai nevoie. La un moment dat, când te simți curățat, observă că apa se schimbă de la proprietăți purificatoare la întărire, vindecare, regenerare. Forța vitală pură îți umple corpul redându-ți sănătatea deplină. Experimentează-o atâta timp cât ai nevoie. Apoi ieși din relaxare și reiați activitățile zilnice. Merită să faci această vizualizare de relaxare în fiecare zi.